asta, Mirela. Eu sunt absolut, nu știu, acolo scrie imagini care pot afecta emoțional telespectatorii. Eu mă declar extrem de afectată emoțional de ceea ce am văzut și, sigur, acum, exact ce a spus Cristina, aș spune și eu. Doamna Negrici, am vorbit puțin cu dumneavoastră înainte și v-am auzit vorbind și aici la televizor. Dumneavoastră sunteți o femeie deșteaptă. Dumneavoastră nu vă văd atât de ușor de intimidat, să fiți ușor de intimidat de către un medic care vă spune luați-vă copilul și mergeți acasă și așteptați să moară, pentru că acest copil va muri. Nu se poate. Dumneavoastră trebuie să știți că în această țară aveți drepturi. Din sărăcia dumneavoastră de acolo contribuiți. Fiți sigură că din ajutorul ăla de handicap sau din alte dări pe care trebuie să le luați sau din alte încasări pe care trebuie să vi le luați de la stat, statul își oprește undeva ceva, pentru că trebuie să contribuiți, că aveți bucățica aia de pământ, peticul ăla de casă, lipit din chirpici, din lut. Dumneavoastră contribuiți. Dumneavoastră trebuie să știți, și dumneavoastră, și noi, și ceilalți care ne privesc, că nu e normal să trăim în ignoranța asta. Pentru că noi, dacă vreți, ne merităm soarta. De ce să vedem copiii? V-am văzut și pe timpul acestor imagini date de colegii mei. Eu mă declar extrem de... știți cum sunt? Sunt nervoasă. Pentru că... E revoltă, nu numai durere. Pentru că simțim că lumea își bate joc. Mă iertați... Eu vin și de la o emisiune unde am o foarte mare încărcătură și nu se poate. Adică nu se poate să spună un doctor du-te acasă și așteaptă să moară. Nu se poate, este revoltător. Și dumneavoastră, repet, sunteți reprezentanta unei mase de oameni de 20 și ceva de milioane. S-au obișnuit cei de sus care pot face ceva, că vă pot închide gura. Și că dumneavoastră nu o să spuneți, pentru că sunteți om cu frica lui Dumnezeu, asta e, mi-a dat Dumnezeu un copil obez, asta e, maică, așa a fost vrerea lui Dumnezeu. Asta e, n-avem toți noroc, asta ne e soarta, ne ducem crucea. Nu trebuie să mai acceptăm așa ceva. Îmi pare rău pentru momentul ăsta de slăbiciune pe care l-am avut. Vin și eu am avut o zi extrem de grea astăzi și presupun că cei care ne-au urmărit toată ziua știu despre ce e vorba. Sunt revoltată, ăsta e cuvântul. Trebuie să se facă ceva și aș vrea ca lumea, pentru că eu am postat pe Facebook, înainte să vin la tine, Simona, fiți alături de noi la Acces Direct, pe Antena 1, pentru a sprijini un caz social. Știți ce reacții au apărut la postarea mea? Da, doamna Mirela, de ce l-ajutați numai pe băiatul acela? Știți câți mai sunt? Lumea n-a înțeles. Televiziunea nu ține loc de stat. Încercăm și noi. Când televiziunea nu face decât și alți copii. Și tu știi, Mirela, televiziunea nu face decât să arate câte alte cazuri din acestea mai sunt în țară. Acesta este un caz extrem. Este un caz extrem. Publicul, telespectatorul, poporul trebuie să facă ceva și să se trezească și să ia atitudine. Vorba Cristinei. Vecinii, care în general știu întotdeauna ce face capra vecinului, de data asta n-au făcut nimic 6 ani. Și să fim chiar foarte răi unii cu alții de multe ori. Să ne și bucurăm de multe ori de răul altuia și ne-am înrăit, noi ca nație, ne-am înrăit foarte mult și poate de asta, prin aceste exemple pe care echipa de la Acces Direct le aduce în fața telespectatorilor, poate reușim măcar asta să facem, să trezim în oameni acest sentiment de milă, pentru că nimeni nu are mai mult, pentru că întotdeauna se va face apel la oamenii care știu ce înseamnă și nevoia. Tot cei săraci vor da, pentru că ei știu ce înseamnă să nu ai. Așa că noi oricum n-ai cum să ceri de la un om bogat, pentru că acela, mă rog, trăiește în globul lui de sticlă, el nu are probleme, nu are nevoi. Deci tot cu sărăcie, știi, cu o sărăcie pusă una lângă alta, hai că poate adunăm ceva. Dar măcar haideți să reacționăm. Despre asta este vorba, să reacționăm, să știm că oricum avem niște drepturi și că autoritățile ar trebui să facă ceva, să obișnuiți să știe că nu-i trage nimeni la răspundere și în primul rând să învățăm să fim oameni. Ne-am înrăit foarte, foarte mult, simțim asta în fiecare zi pe pielea noastră și cu toate astea spunem, bun, și dacă sunt eu mai bun, la ce mă ajută? Oricum ceilalți sunt răi, oricum nu o să vadă nimeni. Nu! Dacă fiecare înțelege că trebuie să facă ceva și că trebuie să ne ajutăm și că un om căzut pe stradă chiar are nevoie de o mână care să-l ridice, sigur o să se schimbe ceva. E vorba de mentalitate. Telespectatorii noștri sunt acest gen de oameni, pentru că știu că am apelat de mai multe ori la dânsii și de fiecare dată ne-au întins o mână de ajutor. Vă mai spun o dată și vă rog, 848 este cea mai simplă metodă de a-l ajuta pe Alexandru. Știu că aveți și conturi afișate acolo, dar poate că nu aveți timp să mergeți la bancă. Așa un SMS e și simplu de dat și
așa ajunge în mod sigur suma respectivă la Fundația Mereu Aproape și apoi la Alexandru. Sunt bani care se vor strânge timp de o săptămână special pentru Alexandru, începând din această seară de la ora 12.